Moși mei Taur, ce faceți, dragilor? Bine ați venit! Astăzi facem etalarea pentru luna februarie. Vom face crucea celtică. Da, mi-a fost dor de această etalare și am hotărât să o fac pentru această lună cel puțin. Așa că să vedem. Va fi o etalare generală, bineînțeles, nu uitați acest aspect. Dacă etalarea tinde să meargă către iubire sau către bani sau orice altceva, vom încerca să ne centrăm pe acel aspect. Dacă nu, nu. Va fi o etalare generală unde voi va trebui să alegeți mesajele dacă rezonează ceva cu voi. Provocarea și surpriza și concluzia lunii o avem aici, așa că începem. Energia ta în această lună este una de plecare, 6 de spade sau cel puțin de părăsirea unei situații agitate, a unor păreri, de ce nu, poate fi și asta, un tărâm mental și emoțional care te agita, care te putem să vorbim de un soi de anxietate, da? Pentru unii dintre voi e ca și cum ieșiți din acea stare. Este părăsirea unei situații care nu îți făcea bine. Pentru alții dintre voi poate fi vorba despre energia ta este pornită pe a ieși din acea situație, da? Ești pornit tu să ieși dintr-o anume situație, așadar aș spune că este o energie benefică. Situația lunii februarie, roata norocului, schimbări. Taurul caută o schimbare, caută, de ce nu, ieșirea dintr-un cerc în care se învârte sau ieșirea dintr-un cerc mental în care ne învârtim. De foarte multe ori, mintea noastră face ca lucrurile să devină mai complicate sau viața noastră se complice pentru că stăm acolo tururu toată ziua gândind același lucru. Taurul caută schimbări în ceea ce îl privește, să devină din ce în ce mai împământat. Avem împărăteasa aici. Și din ce în ce mai respectabil, îmi vine să spun. 3 de spade. S-a săturat cât a suferit. Poate că mulți dintre voi v-ați săturat cât de multe dezamăgiri ați avut din punct de vedere emoțional și v-ați hotărât să vă centrați pe voi, să faceți schimbări în voi, să deveniți puternici, cât mai puternici și cât mai să vă respectați întâi pe voi ca să nu vă mai poată răni nimic din exterior, aș putea să spun, da. Poate că e vorba despre un soi de muncă personală pentru unii dintre voi. Pentru alții dintre voi, situația în luna februarie, sau mă rog, luna februarie ne arată o situație de reîntoarcere a unei persoane în viața unora dintre voi. O persoană care v-a rănit, o persoană care v-a dezamăgit, are intenția, aș spune, să se întoarcă sau cine știe cum vă reîntâlniți și vă declanșează din nou, ca și cum durerea aia în stomac pe care o simțim când vedem o persoană care ne-a făcut rău cândva. Poate fi și asta, însă poate fi și reîntoarcerea, pentru că roata norocului înseamnă cineva se reîntoarce. Nu știu dacă e vorba despre a vă împăca sau nu, însă reapare această persoană în viața ta. În mintea ta sau din punct de vedere mental, eu te văd, hai să spunem așa, împlinit, te văd detașat, nu, fericit, cumva așa, ești foarte bine cu tine. 9 de cupe este o carte a bunăstării mele interioare. Eu sunt bine cu mine, sunt bine așa cum sunt, mă simt fericită, ca și cum nu am nevoie de nimeni și de nimic, într-un fel sau altul. Wow, avem împăratul și avem asul de bâte, dragii mei. Eu am dubii că tu ești atât de fericit și împlinit când mi-a apărut această combinație. Eu consider că vorbim despre nu faptul că te păcălești, atenție, 9 de cupe, cartea satisfacției personale. Da, poate că te simți bine. Ideea este că dacă ai făcut o muncă personală cu tine, tu acum ești mult mai sigur pe tine. Te simți mult mai invulnerabil, că despre asta vorbim. Ești mai sigur, dar pare
că dacă aici avem imaginea unei persoane care se întoarce, o persoană care cumva te-a dezamăgit profund și se întoarce în viața ta, reapare în viața ta, te văd dându-i o nouă șansă. Sau dacă nu este vorba despre o persoană din trecutul tău, poate fi vorba despre o persoană din prezentul tău, o persoană cu care te învârți așa într-o relație, fie ea că este stabilă sau nu, însă ceva e, du-te vino, sus, jos, da? Suntem așa într-un soi de adaptabilitate cu dezamăgiri la pachet, însă aici vedem un nou început. Un nou început. Inclusiv pentru cei care se reîntoarce o persoană în viața lor, inclusiv pentru cei care se învârt într-o relație cu o anume persoană din viața lor, vedem un nou început. Împăratul și împărăteasa ne arată faptul că sunteți buni unul pentru celălalt, sunteți complementari, vă completați unul pe celălalt, indiferent că ești bine cu tine, indiferent că te simți bine, burlac fiind, de exemplu, sau burlăcică, da, sau tu singură la tine acasă te simți bine, el se simte bine la el acasă, indiferent că există această bunăstare interioară a fiecăruia dintre cei doi, aici vedem că dorința de a începe ceva împreună este mare. Lucrurile se vor schimba între voi doi. Poate statutul vostru se va schimba. Poate fi aici o cerere în căsătorie, de ce nu? E ca și cum nimic nu va mai fi cum a fost, dragă Taur. În cazul în care nu vorbim despre iubire, vorbim aici despre schimbări care în luna februarie vin în viața unor tauri, schimbări care au legătură cu statutul lor, dacă e vorba despre un job, poate ajunge, nu știu, pe o poziție de superioritate, de conducere, într-un fel sau altul, poate fi inclusiv conduci o echipă, nici de cum doar, nu știu, șef de director, da? Te vei simți satisfăcut, e ca și cum este ceea ce ți-ai dorit întotdeauna. Aici vedem că începe un nou capitol în viața unora dintre voi și din punct de vedere financiar. Poate că nu în condițiile în care tu te așteptai, poate că propunerea pe care de ascensiune pe care o vei avea nu este în conformitate cu ceea ce tu ți-ai dorit. Nu se bifează tot ce aveai pe listă, însă aici e ca și cum e ok și așa, chiar dacă nu e, nu știu, nu sunt șef de director, dar măcar sunt șef de echipă. Ceva de genul, da? În subconștient 10 de spade, aici avem o rană care nu s-a vindecat, avem o mare, nu știu, o îngenunchiare. Ai fost îngenunchiat cândva în această viață sau viața te-a îngenunchiat la un moment dat și încă există în subconștientul tău. Poate că ar trebui să depășești. Aici este despre a depune eforturi să te ridici de acolo. Ca și cum uite-te la ce ai în momentul de față. Indiferent cât de dezamăgire ai avut, ok, este instalat în subconștientul tău durerea încă sau, mă rog, ai băgat într-o căsuță a memoriei tale acea dezamăgire profundă, acea lovitură sub centură pe care ai primit-o de la viață. Ok, nicio problemă. Depășește-o. Aici e vorba despre a depune eforturile. Nimeni nu ne poate ridica de la pământ, nimeni nu ne poate vindeca decât dacă noi depunem eforturi. Când noi alegem să ne uităm în concret, da? Și să vedem, Doamne, parcă de când mi-a dat viața lovitura aia, eu sunt din ce în ce mai bine. Dacă vedem partea asta pozitivă sau învârtim această lovitură sub centură de la viață, dacă îi dăm celălalt înțeles și scoatem pozitivul din ea, vedem că evoluția ta a fost una mult mai bună după ce ai primit această lovitură sub centură. Așa că depășește-o. Cam asta îmi vine să spun. Hai să vedem în trecut. Împărăteasa din nou, wow!
Poate că aici vorbim despre munca aia despre care am spus mai devreme, pe care poate unii trebuie să făcut-o. Aveți cel puțin 3 luni de zile de când vă simțiți mult mai bine cu voi înșivă sau ați muncit mai intens la voi înșivă, cu voi înșivă. Avem 7 de băte și avem rege de monede. Poate că ai muncit cu tine în ceea ce privește anumite tipare sau anumite limite pe care tu le aveai în interiorul tău. Era ca și cum, domne, eu vreau să mă simt pe poziție de împărăteasă. Ce înseamnă? Vreau să mă simt o persoană perfectă. Nu spun neapărat că aici vedem perfecțiunea întruchipată, pentru că perfecțiunea e toxică, nu e ok să fii perfect. Însă să știu cine sunt, să cred în ceea ce sunt, să cred că am dreptul să fiu ceea ce sunt, da? E altceva decât perfecțiunea întruchipată. Poate că în ultimele 3 luni de zile te-ai centrat foarte tare să fii ceea ce ești, să vibrezi ceea ce ești și să fii din ce în ce mai bine cu tine. Asta implica, bineînțeles, dărmarea unor limitări sau dărmarea unor tipare de gândire, înfruntarea lor într-un fel sau altul, care erau practic, hai să spunem așa, defensa ta, da? Era ceea ce te făcea, era arma ta de apărare într-un fel sau altul, pentru că 7 de băte este o carte de apărare. Mă protejez, îmi apăr teritoriu, să nu, oricine mă atacă, eu ies să mă apăr, da? Ies în defensivă. Poate că a trebuit să lucrezi cu tine pe tema asta. Se pare că ai făcut-o bine. Pare că ai făcut-o bine. Ai perseverat, ai fost dedicat, ai fost atent. Și asta ne arată faptul că, de aia ne arată faptul că începând cu această lună vedem schimbări în viața ta. Anumite contradicții sau anumite, hai să spunem, cu o persoană, unii dintre voi ați tot avut, nu aș spune neapărat conflicte, ci pur și simplu, cum să le numim, defensivă, nu știu, fiecare dintre voi era obișnuit să se apere de ce spunea celălalt. Poate că acum lucrurile între voi s-au schimbat. De-aia vedem aici dorința de a fi într-un fel sau altul împreună. În viitor, regina de bâte. Regina de bâte, eu iubesc regina de bâte, pentru că ne arată naturalețea unei persoane, vine să spun, sau natura unei persoane. Siguranță de sine ne arată acel egoism sănătos, ne arată faptul că această persoană se respectă, știe, își cunoaște valoarea și știe că nu are de ce să umble după nimeni, nu are de ce să trebuiască să demonstreze nimic nimănui. Este o persoană care se cunoaște foarte bine pe ea însăși, sigură pe ea și așa un pic cu nasul pe sus, dar asta nu înseamnă că, vezi, Doamne, nu e ok să fim cu nasul pe sus că știm cine suntem. Să nu cădem în cealaltă extremă în care să ajungem să fim atât de egoiști și narcisiști. Însă avem 10 de spade, wow! Se repetă 10 de spade. Și 6 de cupe are legătură cu atenție, pentru cei care vorbim despre o nouă șansă pe care o vei da unei persoane din trecutul tău cu care poate ai avut o relație într-un fel sau altul și te-a dezamăgit. În 3 luni de zile aș spune că e posibil să te dezamăgească din nou. Pregătește-te să fii pe poziție, da? Să fii, hai să zicem așa, aici nu e ca și cum ți se spune pregătește-te să fii dezamăgit. Pregătește-te să știi să faci față unei alte dezamăgiri.
Cred că e diferit. Poate fi aceeași persoană din trecut care te va dezamăgi? Da, dar la fel de bine poate fi o altă persoană diferită. Tot o persoană care are legătură cu trecutul tău. Poate fi. Poți fi inclusiv tu cel care să cazi în butoiul cu melancolie și să scoți să scoți pe masă o anume problemă din trecut în care tu te-ai simțit trădată, îndurerată, dezamăgită și așa mai departe. Dar aici este tot despre ești sau nu ești cine zici că ești sau cine zici că ai devenit. Pentru că nu putem să încercăm să păstrăm o imagine de oameni puternici, dar de fapt noi să fim pe dinăuntru vulnerabili. Nu avem cum, ori facem munca, ori nu o facem. Cam despre asta este vorba. Pentru că tu singur te retroalimentezi, ar putea să fie să te retroalimentezi, pentru că uite așa te învârți în cer și ți-aduci tu aminte de nu știu ce, de nu știu cine care ți-a făcut nu știu ce și nu poți să depășești. Încearcă să te hotărăști dacă într-adevăr vrei să mai continui să readuci în discuție sau în prezentul tău ceea ce s-a întâmplat în trecut sau vrei pur și simplu să mergi cu capul sus indiferent de trecutul pe care l-ai avut. Da, cei care aveți nevoie să auziți mesajul ăsta, cam ăsta e, dragii mei. Provocarea. 3 de monede. Pentru unii dintre voi, provocarea poate veni din punct de vedere al unui proiect. Pentru alții dintre voi, proiect mă refer aici la un soi de vocație. Nu știu dacă are vreo legătură cu... Aici am spus că există posibilitatea ca în luna februarie unii dintre voi să aveți un alt statut sau, mă rog, să începeți... Da, poate fi că începeți un proiect privat, da? Voi singuri, un proiect. Și aici vi se cere într-un fel sau altul, sunteți provocați cumva să vedeți dacă are legătură cu vocația voastră acest proiect, dacă iese din suflet, da? Vi se cere colaborare, aș spune. Încercați să nu fiți foarte, hai să spunem așa, nu las pe nimeni, că dacă eu sunt șeful, eu sunt șeful. Nu las pe nimeni să-mi zică absolut nimic legat de statutul ăsta pe care mi l-am câștigat sau de faptul că eu sunt șeful ăla care dă cu pumnul în masă. Nu, ești provocat să colaborezi. Și nu aș spune că e doar pentru luna februarie, în general viața este destul de inteligentă încât să ne arate când avem nevoie de una sau de cealaltă, sau de una sau de alta sau de alta, da? Așa că provocarea vine pe aici, dragii mei. Colaborare, în același timp putem să vorbim și din punct de vedere emoțional, bineînțeles, că doar nu... Trebuie să colaborăm peste tot. Trebuie să învățăm. Sunt multe lucruri pe care încă trebuie să le învățăm. Toată viața învățăm, dragii mei. Sunt foarte multe persoane care consideră că, vezi, Doamne, am ajuns la 50 de ani, la 60 de ani. Nu mai am, Doamne, eu ce să învăț acum, că le știu pe toate. Nu. Până murim învățăm, dragii mei. Și se repetă 3 de monede. Acum la voi cu repetiție. Aici e despre învață, dragă Taur, învață să colaborezi. Și poate unii dintre voi o să spuneți, păi Taurul e cooperant. Da și nu. Taurul e cooperant în momentul în care își satisface o anume dorință. Când și-a împlinit sau a ajuns pe poziția pe care o are, poate cădea într-un orgoliu foarte mare. Să nu uităm că Taurul este pe axa Taur-Scorpion aici. Când vorbim despre zodii, trebuie să vorbim despre axă. Nu putem să vorbim doar despre pura energie taurină, pentru că nu există în nimeni.
energie pură, doar taurină. Așa că aici avem tiranie, avem control, avem dominare. Așa că, mare atenție la acest aspect, ți se cere colaborare, ți se cere să înveți. Dacă ai de învățat lucruri noi, adică să faci cursuri noi, pune una și fă, dacă îți lipsesc, nu știu, cursuri. Învață să colaborezi cu partenerul de viață în cazul în care, aici vorbim despre domne, mi-am întâlnit persoana ideală și acum e ca și cum merge totul din inerție. Nimic nu merge din inerție. Totul este despre colaborare intensă și trebuie să învățăm să colaborăm cu oricine în această viață, să știm să fim colegi, să fim parteneri de viață, să fim prieteni, să ne sprijinim și să căutăm tot timpul să fim din ce în ce mai buni, împreună și separat, bineînțeles. Despre asta e vorba aici. Wow, wow, wow! Surpriza! 4 de spade, oboseală. Poate că unii dintre voi o să fiți extenuați, vi se dă un pic așa mintea peste cap, va trebui să faceți anumite lucruri pe care poate de obicei nu le faceți și este foarte solicitată partea mentală, da, aș spune. O oboseală psihică, poate că ar trebui să te odihnești mai mult, ți se spune într-un fel sau altul, sau sfatul este odihnește-te un pic mai mult. Regina de monede, nu te consuma, îmi vine să spun, din punct de vedere al, adică nu-ți bate capul foarte tare din punct de vedere ok, au mai sărit două, din punct de vedere al stabilității, inclusiv financiare. Gași cum învață să fii liniștit, respiră, învață meditația. Învață să meditezi, ca să poți să-ți liniștești mintea. Taurul gândește foarte mult, Taurul stă foarte mult în capul lui. Bine, nu stă în cap așa fizic. Rumegă foarte mult, ăsta e. Zici Taur, zici egal rumegă, da? Liniștește-te din punct de vedere mental, pentru că surpriza e posibil să-ți dea așa o surpriză dintr-o dată în care să te pună la pământ, pentru că o să ai dureri de cap, nu o să mai poți cu tine și o să trebuiască să-ți iei o pauză sau inclusiv o vacanță dacă tot insisti să rumegi. Învață să meditezi, să stai liniștit sau să respiri, învață să respiri. Indiferent cu ce-ți bați tu capul, pentru că aici pare că îți bați capul cu o anume situație pe care tu ai nevoie, de ce nu poate să o controlezi. Finanțe, stabilitate, relație. Nu trebuie să stai doar acolo. Învață să te și detașezi de aceste lucruri, pentru că stabilitatea nu pleacă în momentul în care ambii parteneri își doresc același lucru. Atenție, pentru că aici avem aspectul reginei de monede care stă cu spatele la această stabilitate care îi se oferă. Și aici e posibil ca nu știu, că ești tu, că e celălalt, cel care refuză să participe într-un fel, hai să zicem, împăciuitor sau să fie mai generos, mai atent, mai așa. E posibil să existe un refuz. Unul vrea și celălalt ca și cum, nu. Încercați să vedeți, dacă sunteți voi, observați-vă, pentru că aici se cere colaborare. Concluzia, regina de spade, foarte multă prezență de la curte. Prezențe puternice din punct de vedere energetic, doar regii, regine, avem aici împărați, un singur paj, foarte interesant. Acum văd că au ieșit două, a mai ieșit o regină, deci aici e fantastic la voi, dragii mei, câtă energie potentă de regalitate. Mi-a atras atenția că văd aici regele și regina de bâte, în această de bâte, de monede, de bâte, auzi. Și da, următorii erau de bâte.
Și regele și regina de bâte. Deci eu aș spune că aici vorbim despre persoane cu foarte mare afinitate. Deci voi sunteți foarte potriviți. Că aici vorbim despre un angajat și un șef. Că vorbim despre un parteneriat de afaceri. Că vorbim despre parteneri de viață. Aici vorbim despre persoane foarte compatibile. Da? Și cavaler de cupe. Ok, vedem aici un cavaler în sfârșit, o acțiune. Aici e nevoie, concluzia arată că este foarte ok să fim foarte mentali, este foarte ok să judecăm la rece lucrurile, dar nu putem să fim doar gheață și mental, ci trebuie să învățăm să fim și inimă, să fim și simțuri. Taurul egal simțuri sau cele 5 simțuri, așa cum am spus, taurul egal rumegare, la fel taurul egal cele 5 simțuri. Nu poți să fii doar mental, dragă taur. N-ai cum. Viața nu e doar despre asta. Sau despre logică. Viața e și despre a simți. Puneți în funcțiune toate cele 5 simțuri. Taurul nu este complet și nu va fi niciodată complet dacă nu se ascultă din punct de vedere al senzorialității. Așadar, îmbină mintea, logica cu simțurile. Trebuie să înveți să faci și lucruri care îți plac, să implementezi și plăcere în viața ta, și logică și plăcere, și minte clară, și critică și judecată, dar învață să accepti și tu critica și judecata, sau mă rog, nu critica că te critică cineva, ci critica constructivă, pentru că nu vorbim aici despre tătau să ascult toți proști că mă bălăcărește pe mine, de exemplu, pe YouTube. Nu, asta e egal zero. Aici e vorba despre ascultă persoanele care încearcă să îți facă o critică constructivă, ca tu să poți ca tu să poți să observi ce mai ai de implementat, ce mai ai de învățat. Da. Faptul că mi-a atras atenția că există foarte multă energie regală, cum am zis, de regi aici, regi, regine. Mie îmi lasă impresia că vorbim despre o nouă etapă în ceea ce privește taurul, începând cu luna februarie. Poate fi vorba despre o ascensiune, nu neapărat din punct de vedere al statutului sau al jobului, ci o creștere. Vedem, o creștere în viața unor tauri poate fi o nouă etapă foarte benefică, care, bineînțeles, vine la pachet cu ce? Cu învățăminte sau cu lecții pe care, sau cu cursuri de viață pe care trebuie să le facem ca să ne menținem această poziție de oameni maturi, adulți, pentru că regii și reginele sunt persoane mature, da? Care știu, fiecare dintre ei își cunosc poziția și știu ce au de făcut într-un fel sau altul, sau cum să-și manifeste energia. Cam asta este ceea ce văd. Foarte tare, foarte tare, tare. Dar luna februarie e incitantă pentru toată lumea. Așa că vă pupăcesc, dragii mei, ne vedem în următorul material, vom vedea cu ce venim. Vă pup!